BETAC Smart Earthing Solutions. Comparație între realizarea unei prize de împământare pentru un imobil cu componente și tehnologie BETAC și o altă priză de împământare. Inventar materiale: bandă zincată termic, bazit 40x4, 20 de metri liniari. Electrozi de împământare cu cuplă rapidă Rolex BETAC de 2 metri, 5 bucăți. Țăruși zincați termic de 2 metri, 5 bucăți. Unelte groapa A: cap de batere BETAC, ciocan rotopercutor cu adaptor SDS Max, cheie fixă de 17, spray bitum. Unelte groapa B: cheie fierar betonist, baros, aparat de sudură, mască, electrozi de sudură, cabluri de legătură și clește port-electrod, spray bitum. În primul caz, electrozii de împământare BETAC sunt bătuți cu ajutorul cablului de batere BETAC conectat la un rotopercutor dotat cu SDS Max. Electrozii se bat până la poziția finală. În cazul electrozilor BETAC, platbanda este îndreptată și poziționată în groapă. Banda este conectată la fiecare electrod de împământare prin borna de legătură la care se strânge ferm șurubul de fi 10 de la cupla rapidă. Se izolează cu spray bitum. În cel de-al doilea caz, electrozii cruce la care se sudează platbanda sunt bătuți cu ajutorul barosului până la jumătatea gropii. Platbanda este îndreptată și poziționată în groapă. Banda este conectată la fiecare electrod cruce prin sudură. Se bat până la final electrozii cruce. Se izolează cu spray bitum. Datorită tehnologiei de batere cu ajutorul cablului de batere BETAC și datorită modului de cuplare a benzii la electrod în sistem, cuplă rapidă BETAC, timpul realizat în cazul folosirii materialelor BETAC și tehnologiei BETAC este incomparabil mai mic decât timpul obținut în varianta clasică. Și un aspect extrem de important, contactul electric obținut este mult mai sigur. BETAC Smart Earthing Solutions. Noi punem fulgerul la pământ.